Bună ziua! Am făcut o scurtă vizită la școala numărul 8 să vedem cum merg lucrările. Suntem la un grad de execuție între 85-90%. Am văzut cum arată sălile de clasă, cum arată holurile, instalațiile de protecție împotriva incendiului și așa mai departe. Mai sunt de făcut câteva activități, în special pe spațiile exterioare, zona de parcare și amenajare a aleilor, a exterioarelor. Și ca la orice proiect de anvergură aceasta, aflăm că este nevoie și de realizarea unor activități suplimentare, o întărire de rețea, lucru care complică un pic acum finalul proiectului, dar avem o garanție de dat părinților, copiilor, profesorilor, că la 15 septembrie vor începe anul școlar aici, în sălile de clasă modernizate, în școala nouă, dotată cu mobilier școlar modern, de ultimă generație, așa cum se cade într-un oraș european.